Ideea unei rezidențe pentru seniori mi-a venit prin 2012-2013, când bunicul meu avea niște probleme de sănătate și avea nevoie de ajutor ca să se descurce în viața de zi cu zi. În același timp, aveam un mic cămin studențesc în Târgu Mureș, lângă UMF, pe care îl gestionam cu 2 persoane. Și m-am gândit, de ce nu o rezidență pentru seniori dacă una pentru studenți merge așa de ușor? Seamănă cele 2 domenii. La 2-3 luni de la deschidere mi-am dat seama că singura șansă ca să continuăm activitatea și să nu intrăm într-o problemă majoră este să renunț la toate proiectele ce le aveam în derulare în acel moment și să mă dedic 100% rezidenței de la Valea Izvoarelor. Așa că mi-am mutat birou acolo și în următoarele 12 luni, dimineața până seara, împreună cu Oana Blaga, actualul nostru director de operare, am organizat activitatea. Am scris proceduri, am implementat softuri, am făcut angajări, instruiri, vânzări, cazări, tot ce se face într-un startup. Pentru că asta eram. A fost o perioadă grea, însă foarte utilă, pentru că am învățat domeniul de la zero, iar asta ne ajută enorm în gestionarea ce înseamnă azi Valea Izvoarelor Senior Living și mai ales în ce va urma.